Un tânăr de 24 de ani ce locuiește în zona de case a cartierului Obor a fost bătut, se pare, chiar de tatăl său, spun martorii, după ce tânărul a sărit în apărarea mamei. S-a lăsat cu sânge și scandal, conflictul fiind aplanat cu greu de jandarmi și polițiștii veniți la fața locului. Să filmez televiziunea de Valii Boșnec, zis că mătarul în Giurgiu! Zis că mătarul, aveți să banii, că mătarul! Să vă filmeze, că dau dovezi că e că mătar! Ce trebuie, bă? Vine peste lume în casă, omoară lumea pentru bani? Pentru bani, că dă bani cu camătă? Nu se poate așa ceva, doamnă, în lumea asta! În Uniunea Europeană nu se poate așa ceva! Să dea bani cu camătă, Vali Boșnec! Nu mai intru cu te, nu mai fie frică! Nu-ți mai fie frică, că nu mai intru cu te voastră! Că m-a spuscat de orice stat! Mi-a spuscat tinerețea aici, mi-a fost tinerețea mea! Nu mai intru cu te! Tânărul care a fost lovit cu un par și care sângera abundent spune că a fost bătut de un alt bărbat căruia avea să-i dea o sumă de bani și care a venit să se răzbune, variantă susținută și de mama acestuia. Mi-a dat bani și a venit să ceară bani cu camătă. Cine e Vali Moșneag? Ion, unchiul meu, zis unchiul meu, Ion Valeriu, doamnă, a venit să ceară bani cu camătă. Doamne, mi-a spart capul, uitați capul, uitați spart capul. Da? Ce v-a dat? Cu ce v-a dat? Cu dobândă banii, doamne, mi-a dat. Un cap, cu ce v-a dat? Un băț, era fost 2 metri, doamne, mi-a dat cu un băț în cap, el cu zis, cu fisul Ion Elvis, doamne. Mi-a dat cu un băț în cap, m-a prins fisul el, un Elvis, și Ion Valeriu mi-a dat cu bățul în cap, doamne. Pentru bani? Da, doamne, da, pentru bani. Îmi împrumuta la el sau? Da, doamne, cu ia taci, mamă, doamne. Pentru niște reguli, doamne. De exemplu, m-a luat pe mine bunica mea de acasă, m-a luat la goană, unde am mutat ce pe Dâmbovița, număr 5 la Aneleuri. M-a luat goana mama, mă duc la mama aici pe vale, aici, la încălămizare, noi numărul 3, cum ar fi. Iar Ion Valeriu a venit să zică că ce dovezi am eu să iau proprietățile mele de acolo, averile mele de acolo. Să-i dau lui banii ca să-mi lasă, să-mi dea el bani, să-i lasă lui averile mele de acolo, care le-am eu, doamne, acolo. Asta a fost la treaba și a venit și mi-a dat cu bățul în cap. Cine e cel care v-a bătut? A fugit acasă cu fisul. A fugit acasă, doamne. Am venit să vă dau o declarație, să-i dau declarația și o susțin pe propria mea responsabilitate. Doamne, am fost la o petrecere aici la fratele meu, am băut, recunosc că am băut două beri. Și el a venit cu jmea ardoială, cu nebunita și pe mâinile mele, doamne, sânge, uitați, pe cap, pe nas, uitați, sânge, uitați. Mi-a dat cu bățul în cap, Ion Valeriu, a venit cu neamurile lui, zis, în nord, am nebunit, sunt tot cartierul, adică și e poliția, toată poliția. Vecinii au o altă versiune, demnă de o telenovelă sud-americană. Aceștia susțin că, de fapt, mama celui agresat ar fi însărcinată în urma unui adulter, iar când soțul a luat-o la întrebări cu privire la sarcină, fiul femeii ar fi sărit să o apere și astfel s-a escat un conflict sângeros între el și tatăl său. Cum au stat cu adevărat lucrurile în acest caz, vor stabili forțele de ordine care au deschis o anchetă, mai ales că nu este prima dată când familia, cu pricina, este dusă la secție pentru declarații.